Hei, salutare toată lumea, aici e Cristi și azi voi face primul meu video și va fi tutorial. Ce tutorial vă voi arăta? Cum să puneți o mapă pe Minecraft. Voi lăsa acest link în descriere și vă legeți orice mapă doriți voi. De exemplu aceasta. Apăsăm aici. Așa. Și dăm în jos de tot. Uitați-vă aici. Știți tot asta și apăsați aici. Deci asta și mapa va începea să se descărcă. Eu nu voi da, pentru că deja am două mape descărcate pe desktop. Așa, hai să trecem cum să... După ce am luat o mapă, o extragem și uitați, aici este mapa. O tragem aici. Așa, asta nu o să ne trebuiască. Deschidem Minecraft-ul. Deschid deodată Minecraft-ul și dăm la start. Așa, unde e start? Așa, și scriem. Așa. Așa. Atât. Data. Și încă o dată așa. Și dăm Enter. Alegem Minecraft. Nu Minecraft. Așa. O deschidem. Așa. Și dăm la save. O deschidem. Cum vedeți, am numai o singură mapă. Tragem această mapă aici. Închidem aceea, nu ne mai trebuiește. Și deschidem Minecraft-ul. Așa. Cum vedeți, am un textur pack, ca să nu vedeți nimic. Dacă Lucky Block, Race. Așa, intrăm aici. Așa. Aceasta este mapa. Ne arată ce trebuie să facem. YouTube. YouTube-ul acesta care a creat mapa. Norma. Să-i dai pe normă. Așa. Așa. Eu voi face. Și asta. Uite unde e. Da. Așa. Ieșim. Iar dacă vedeți, mapa e acolo. Mapa care am ales eu, Lucky Block. Da. Aici îmi pune Lucky Block-uri, dar până încă n-am această mod. Hai să încercăm alta. De exemplu, eu mai am una. Parcurs. Așa, o deschidem. Și extragem acest fișier. Așteptăm puțin, se încarcă. Voi trebuie să carce mai repede, dar la mine sunt foarte multe programe. Și iarăși scriem acest. Ce am scris de la început. app, da. Așa. Sau mai este o metodă, scriem run, enter, și scriem aici. Așa, așa. Ok. Se deschide. Deschidem Minecraft-ul. Dăm iarăși la save. O
deschidem și punem această mapă. Clar, parcurs. Așa. O deschidem. Trebuie să așteptăm puțin mai mult. Iar, uitați-vă aici, este programul. Așa, ne alegem ce culoare. Aici. Să vă găsim zombie. Și cum trebuie să fac parcursul ăsta? Înțeleg. Ei, am descărcat ce o mapă proastă, stupidă. E, asta a fost tot. Ați văzut și voi de unde să descărcați mapele. Te luați toate mapele de aici. Sunt mai mult de 30 de mape. 36 sau 6 așa. Asta a fost tot. Abonați-vă la mine la canal, dați like, știți ce să faceți. Cu voi a fost Cristi, pe curând.